Bine v-am regăsit la un nou episod. Cum să vă instalați Windows 7 Ultimate? Aveți linkul în descriere. Linkul acesta vă las în descriere. 32 sau 64 de biți. Eu mi-l aleg întotdeauna. Dezactiv not. Mesaj dezactiva netul. Stați un pic. Conectez foarte repede. 32 sau 64. Eu îți vă zice ca să alegeți 32. O să vă meargă mai bine PC-ul. Așteptăm aici. Secunde trebuie să așteptați. Dați click here to login data please wait. Please wait. Hai, așteptăm. Linkul aveți în descriere. După aceea asta vă apare un steguleț, cam vă apare aici sau cum, uitați, stegulețul. Aici să vă zice o oră, eu l-am anulat și eu l-am aici, documente, descărcări, uitați-l. După o oră, computer, ce mai pare mie așa, uitați imaginea montată, dar am să vă arăt cum să o faceți. Așa, a ieșit. Pe Dimiton să-mi click stânga, aici, montează o imagine și aici să dați documente, unde este la voi descărcările. Dați o în linie sau odată click să... Uitați, imaginea s-a montat foarte rapid, nu durează foarte mult, uitați. Imaginea respectivă cu Windows 7 Ultimate. Asta zic eu. Și nu uitați să dați un like, să vă abonați, să subscribe. La revedere!